Bună seara! O partidă dificilă, o partidă în compania unui adversar bun, care ne-a creat ceva probleme. Știam stilul lor de joc, știam că se apără foarte bine și pot pleca foarte periculos pe contraatac, ceea ce s-a întâmplat în prima repriză. Am reușit să înscriem, am reușit să conducem jocul, după care, pe oarecare neatenția noastră, am fost egalați. Dar, așa cum am spus și la jocurile trecute, mă bucură faptul că jucătorii au avut reacție și au crezut în continuare până la final că putem câștiga acest joc. De unde e totuși această nervozitate? Că e foarte ambelor echipe. Am văzut asta încă din statul partidei. De simți așa o presiune încă de pe acum, chiar dacă nu a terminat dificil? Cred că fiecare echipă își dorește să câștige, fiecare echipă vrea să fie în play-off. Nu mi s-a părut o încrâncenare exagerată, mi s-a părut un spirit de luptă, de normal la un joc de fotbal. Cred că așa ar trebui să se desfășoare jocurile, să fie atmosferă, să spun. Și chiar a fost un joc bărbătesc, mie mi-a plăcut. Continuăm așa această luptă în doi, între FCSB și CFR Cluj, mai departe? Eu zic că mai e de jucat, mai sunt multe meciuri de jucat, se poate întâmpla orice. Nu numai noi suntem în urmărirea liderului, cred că și Craiova poate emite pretenții. Va urma play-off-ul unde punctele vor fi înjumătățite și atunci nu se știe ce se poate întâmpla. Fiecare partidă va fi importantă. La fazele ambelor goluri au fost controverse. La primul penalti și la doilea a ieșit mingea acolo, se vede de luat de faptul că a ieșit mingea. Dumneavoastră, cum ați văzut fazele acestea? Ați simțit cumva că ați fost avantajat în această perioadă? În poziția în care eram eu, nu aveam de unde să văd dacă a ieșit sau nu faza. Nu, chiar am vorbit și la flash interview, chiar n-am apucat să revăd fazele. În general nu mă uit la faze imediat după meci, am alte lucruri de rezolvat cu jucătorii, cu echipa, să văd care e situația tuturor jucătorilor. Probabil o să le văd în seara asta și de asta nu pot să mă pronunț vis-a-vis de aceste faze litigioase care spuneți dumneavoastră. Da, fără îndoială. Fără îndoială, VAR-ul ar rezolva multe din problemele care au apărut în ultima vreme în arbitrajul nostru. Sper că se va găsi o soluție cât mai rapidă și va fi implementat și la noi acest sistem VAR. Ar rezolva multe probleme. Fiecare e liber să spună ce vrea. Mi-a plăcut reacția jucătorilor noștri, mi-a plăcut atitudinea. Inevitabil mai faci și greșeli când vrei să construiești, când vrei să conduci jocul, dar fiecare poate să spună ce vrea. Da, e normal acest lucru să se întâmple. Deja jucătorii au căpătat mai multă experiență datorită acestor meciuri tari, care și în sezonul trecut care au fost. Văd o exprimare mai bună a lor. Mă bucură faptul că reușim să depășim momentele mai puțin bune din jocurile pe care le-am disputat. Până la urmă, un meci are 90 de minute, nu poți să ții tot ritmul la același nivel. Mai sunt momente în joc când și adversarul poate să spună probleme. Important este că am reușit să ieșim cu bine din aceste momente mai dificile pentru noi. Pe lângă faptul că jucăm în decembrie la ora 21:30 și cu stadionul gol, și cu ceață, și cu frig, ce să spunem, într-adevăr, cam dezolant. Din păcate, nu s-a găsit o soluție pentru a putea disputa acest joc cu spectatori. Sperăm ca pe viitor, la meciul care mai avem de disputat acasă în acest an calendaristic, să putem beneficia de suportul fanilor.
chestii foarte... Da, nu știu ce să zic. Chiar n-am apucat să discutăm pe tema asta. Mă bucur dacă e pentru el. Ok. O plăcere. Seară bună!